En momentul în care stilul meu a atins hârtie, o femeie pe care nu o întâlnisem niciodată a optit cu o voce tremurtoare. Nu semna asta sau soră, tă nu va supraviețui noapte. A fi putut eșurței am simțit cum degetele ei strângeau cu putere în jurul încheieturii mele, o forcare, a surprins. Nu era o atitudine nepolitică sau dramatic, ci una plin de disperare. Am ridicat privire, confuz cu inima bătându-mi frenetic, în timp ce țărneala neagră plutea deasupra liniei de semnătură. În jurul nostru, unitatea de terapie intensiv vibra cu sunetul aparatului care măsura via în bipuri și cifre. De cealaltă parte a patului surorii mele, soul este nemițat, cu o expresie prins undeva între oții și iritare. Mi se spusese că acesta va fi cea mai greu de luat decizie din via mea. Am condus timp de 10 ore pe în El Paso, crezând că-i venisem smi-iar rămas bun. Lilian se effervia sub țerțeafuri albe subiri, un tub de respirație fiind lipit cu atenie de gura ei. Pieptul ei se ridică și se coboră într-un ritm perfect. Prea perfect că i zum ar fi fost repetat. Asistenta spusese mai devreme că el nu mai era acolo în toate modurile care contează. Un accident vascular cerebral masiv, fără funcție cerebral semnificativ, fără anse de recuperare. Tot ce mai rimsese erau hârtii. Victor, soul lui Lilian de 22 de ani, a ezat documentele cu gri pe noptier. Autorizăie desfrit de via, îngriire de confort tranzie. Vorbințe le explică cu o voce calm, bine antrenat, aproape liniștitoare. Nu ar vrea stres a spus el asta. Te-am ține era sora mea. Sau cel puțin a credem. Te-am să-i urte spitalele. Te-am să-i crede în demnitate. Te-am să-i se încrede în victorțuvia ei. De aceea ridicesem stilul, plin în acel moment ce am auzit opta. Te rog, a spus din nou femeia, su voce aproape imperceptibil. Dă-mi doar 10 minute. Sir. 10 minute? Atunci am observat insigna ei. Rosa Martinez, tehnician în monitorizare cardiac, tură de noapte. Ochii el erau mari, strălucitori, fiții pe ai mei cu o intensitate care de pe orice îngrijorare. Friță. O frică real. Victor a făcut un zgomot asuit, înghind în seț. Există vreo problemă aici? Camera prea se mițorează brusc, aerul devenind mai greu. Aceasta este o chestiune de familie, a continuat Victor cu tonul STNS. Ne aflăm în mijlocul unei decizii foarte dificile. Rosa nu mică dă drumul de la încheietură. Doamn, a spus ea, alegându-i cuvintele cu grie. Protocolul spitalului necesită clarific o discrepă înainte de a semna orice documente. Nu va dura multe. Discrepan. Cuvântul a răsunat în mintea mea. Maxilarul lui Victoras a STNS. A aruncat o privire asupra hârtiilor, apoi înapoi la mine. Privirea lui a rămas asupra stilului pentru o secundă prea lungă. Am simțit cum ceva se schimbe în interiorul meu. O avertizare tăcut, un sentiment pe care am învățat nu îl ignor în anii mei de auditare a cererilor medicale, ție cifrele spuneau povesti pe care oamenii încercau să le ascund. 10 minute, a repetat Rosa. Dați gres, poi semnă totul după, dar dați am dreptate, îi semneze acum, nu mai există cale de întoarcere. Am tras înset mâna înapoi și am lăsat stilul jos. Victor a privit cu neîncredere, o umbră de confuzie aprind pe fața lui. Ce faci? Am înghit greu, simțind o decizie grea se aproape. Inima mi bătea cu putere, dar, spre surprinderea mea, vocea mea era calm și ferm. Am decis să mi ia 10 minute.
Nu te-am atunci ți-ai acele 10 minute aveau dezvăluie o crim, destrăme o țesniție, schimbe destinul al douviei pentru totdeauna. Tot ce te-am arăței o strinmi o priseamănă. Ei nu o țunotim, simeam o încredere inexplicabil în ea. Cu 4 zile înainte, telefonul meu a sunat în zorii zilei. Era Victor. Vocea lui suna obosit, dar controlat că Ixum ar fi citit un scenariu pe care el a repetat în minte întreaga noapte. Mi-a spus ți-ai sora mea, Lilian se prăbuise în somn, ți-ai ogsi se întins pe podul dormitorului ți-ai a încercat o trezes, ți-ai ambulana sosise repede, dar nu mai era nimic de făcut, decât omenin în vie cu ajutorul aparatelor. Accident vascular cerebral masiv, a spus el brusță. Efeu semne de avertizare. Medicii nu erau optimiti. Mi-amintesc ți-ai steam în buțtre mei din Santa Teresa, privindu-mi cafeaua aburând, cu gândul la cuvintele lui. Era ciudat cum nu a prielenesc nici încar odată. Vorbi în propozii complete, clar și eficient, că mi explică un contract de afaceri care se prăbuise. Mi-a spus în care spital se află Lilian, la ce ori ajunsese, iar neurologul a concluzionat că nu mai avea funcții cerebrale semnificative. Și apoi, FRS i-a opus, a spus ceva ce a făcut SM îngrijorăs. Lilian nu ar vrea stres a. Marta, ar trebui ne pregătim. Pregătine? Mi-a ți era prea devreme pentru asta. Am cerut vorbesc cu un medic. Mi-a spus ți unul va suna mai târziu. El t-am întrebat dați Lilian a spus ceva înainte de a se prăbui. A răspuns ți nu. Dorme liniștit. Apoi a menționat hârtiile. Doar că nu fi prins pe nepregătite ți ajunge. A spus ți scărpute fi întrebat despre ceva decizii. Sora, ei. Problemele de familie contează. Atunci mi s-a în stomacul. După ce am încheiat convorbirea, am stat la masă din buțtrie mult timp, revizuind apelul în minte. Mi spuneam ți poate eclageres, ți durere vine în forme diferite, ți Victor probabil era în stare de oț, dar ceva preordonat, prea bine pus la punct. Mi-am făcut un băgăimiț și am pornit spre vest, dertul întinzându-se la nesfrit pe ambele ale drumului. Pe parcurs am început să-mi amintesc momente cu Lilian care reveneau neinvitate. Râsul ei puternic și brusță. Cum fredona în timp țecte. Mesajul pe care el a trimis cu doar 2 nopți înainte de apel trebuie să vorbim țienei a timp. Îmi gândesc să fac niște schimbări. Context, explicații, doar atât. Țienei am ajuns la casa lor din El Paso, Victor nu era acasă. Loțuina fi fost pregătit pentru ospei, ca un model de casă. Fiecare suprafa era impecabil. Nu erau semne de panic, nu erau mobilier răsturnat, nu era sticlă spart, doar un parfum cimiț neplăcut care plute în dormitorul principal, pe care nu îl putem identifica. Am îndreptat instinctiv spre noptiera ei. Telefonul ei distruse. Victor spusese ți-ai polie el avea. În acea noapte, ți am ajuns la spital, a îmbriat, dar brăile lui erau rigide, iar pieptul abia se mița. A condus direct către secția de terapie intensiv, vorbind oprire despre medici, despre prognoze, despre ți de puternic a fost întotdeauna Lilian. Niciodată nu a întrebat cum îmi simt Ți am pit îngepatul ei pentru prima dată, observând cum aparatele respirau pentru am simțit altceva. Lilian nu arăta ca cineva care luptă pentru via, prea mai degrabă ca o persoană azat cu gri în somn. Am țuraiat să-mi spun să-i nu înțeam nimic. Enes 4 zile mai târziu,
estende din nou NAC terapie intensiv zu un pix NMNI un strin optindumi SM opres fiecare cuvânt din acie convorbire telefonic mi a revenit în minte cu o greutate nouă. Unele apeluri își schimb via prin ceea ce spun. Altele prin modul în care sunt rostite. Iar ei începem să ne leg ce fel de apel am primit. Următoarele 2 zile s-au scurs într-o ciudat suspendat că zum timpul ar fi încetinit în interiorul secției. Medicii veneau și plecau întotdeauna politicos și calm. Vorbeau în fraze atent construite, pline de sigură blinde, și distant clinic, daune neurologice severe, efect răspuns semnificativ, prognostic sumbru. De fiecare dată ce solicitam să vedea imagini detaliate sau rapoarte EEG, mi se spune că sunt în curs de revizuire sau că medicul responsabil vă explică mai târziu. Mai târziu nu a venit niciodată. Se a venit repetat, a fost viitor. Era mereu acolo ce medicii o caminau pe Lilian, este aproape de pat, cu o emen sprijinit pe balustrat, că zum ar revendița acel loțe. Răspunde la întrebări înainte că cineva altcineva să aibă ocazie. Nici propozii care nu erau ale lui. Seendi un neurolog o întrebă dacă Lilian a avut simptome anterioare, Victor a vorbit imediat. Efer dureri de cap, efer amele, complet sănătos. Am observat cum medicul de din cap îi trece mai departe, efer se uită la mine. Apoi a apărut nume. A intrat în cameră târziu în noapte primei zile, plimbându-se că zum ar fi aparinut acelui loță. Înalt îmbrăcat impecabil, suprul întotdeauna arăniat perfect, chiar e la ora ciudate. Victor a prezentat o rapid. Este aici să ne ajute să trecem peste asta, a spus Elison pentru pacieni. Am așteptat un ecuson. Nu a venit niciodată. Nu mi este prea aproape de Victor. I atinge brăul țeiendei vorbe, se aplecă spre el țeiendei opte. Odată i am prins privindu-se într-un mod care nu avea nimic de a face cu durere, i totul cu coordonare. Țeiendei am întrebat ce agenie reprezent, nu mi-a zâmbit politicos i a schimbat subiectul. Lucrurile mici au început să adune. Victor menționa constant costurile. Nu strigând, nu brutal, ci suficient țeitei să planteze idee. Fiecare zi în terapie intensiv era costisitoare. Asigurarea acoperea doar o parte. Lilian nu ar vrea că economiile ei să fie epuizate fără un motiv. Felul în care spuneți fără un motiv mi-a bântuit. Într-o după-amiază țeiendei au crezut că sunt la toalet, îl am auzit vorbind în opte pe holtonul lui era diferit, astfel presat urgent. Nu putem aștepta prea mult, a spus el, trebuie să fie făcut totul țeitei timp evaluare este valabil. Țeiendei a zărit, a zâmbit prea repede și a întrebat dacă am nevoie de ceva. Am început să îmi concentrez mai atent asupra lui Lilian. Într-o lume în care mâinile și tehnologia preu de în controlul, Lilian trăia o poveste diferit, una pe care doar corpul ei o putea dezvălui. Pielea ei era cald, iar mâinile nu preu rigide, acum se adaptau aparatele. Într-o zi, țeiendei o asistent a curățile ei respiratorii, am avut o revelație, am observat o oarstrângere a frunii ei. Am simțit nevoie să împărtășesc acest detaliu cu Victor, dar el a respins imediat observările mea, spunând că era doar un reflex. Doctorul a spus că nu înțeam nimic, a adăugat el cu o nonală în care a iritat. Noaptei, în sala de așteptare, am așezat cu tabletă în braie, dorind să accesez portalul medical al lui Lilian. Dar, spre surprinderea mea, accesul mi era restricționat. Numai Victor avea autorizația complet. Am certat înghiendei cu mine însumi, spunându-mi că mi imaginam lucruri acolo unde nu erau,
ței durere mifție minte es fie suspicios. Totuși am petrețut 10 de ani revizuind dosare care preau perfect legitime, dar erau pline de nelegiuiri. O întrebare îmi bântuie, dar insistent, dați sora, mea nu mai era, de ce toi preoate de temtori în lecturi cu timpul. De ce atât de mult urgen? De ce ați este presiune constant? De ce ați femeie misterios care nu se prezentă? Țienei a venit dimineațele de 3 zile, am realizat că nu mai puneam la îndoială de ceva era în neregul. Începem să îmi întreb țeitei de adânsi erau problemele, ței răspunsurile nu aveau vin de la sine, ți trebuiau descoperite. Rosa a condus printr-un coridor îngust pe care nu îl observasem înainte, ocolind o cameră de aprovizionare, închis și ajungând într-un mic spațiu plin de monitoare și echipamente care zumziu. Luminile erau slabe, iar strălucirea ecranelor arunță umbre pe chipul ei. Abia atunci a lăsat să-mi eliberez încheietura. Minile ei tremurau. Nu ar fi trebuit să fac asta, a spus el, cu voce scăzut. Dați află că am scos deoparte, mi-ta putea pierde locul de muncă. Dar nu pot să dorm timp ce am văzut. Am azat încet, simându-mi picioarele slabe. Ce ai văzut? Am întrebat curiozitate și teama amestecându-se în stomacul meu. Rosa a luat o respirație profund și a început să se concentreze. Lucrez noapte, monitorizând activitatea cardiacă și neurologică. Am fost asignat semnalelor suroritele înței de țienei au fost adus aici. A întors un monitor spre mine. Liniile de pe ecran pulsau, formând un model pe care el recunoscusem suficient pentru a ței nu era plat. Îi spun ței nu are activitate cerebral semnificativ, a continuat Rosa, dar asta nu este adevărat. Inima mică sărit în piept. Ce vrei să spui ței nu este adevărat? Am întrebat nedumerit. Înseamnă ței acest răspunsuri, mici și inconsistent, dar reale. Ței îndesadare este redus, chiar îi puin creierul ei reționez, ritmul cardiac se schimbă, muchii fei reționez. Asta nu ar trebui să se întâmple dacă este cu adevărat moarte cerebral. Am privit fix ecranul, apoi am întors privire spre Rosa. Doctorul spune, am început să spun, dar el a întrerupt pe el îndei. Doctorul vede ce este în fie medical, dar fie nu este una curat. A scos telefonul și a deschis un dosar. În interior erau capturi de ecran ale jurnalelor de medicamente, cu orele înserțuite în rou. Defițarea dățiendei Victor vene singur, nivelurile sedativului creteau în dețurs de o oră. Nu suficient pentru a o omor, ci doar atât țeitei omenin lipsit de răspuns. Suficient pentru a o fețe, arăte mâiru în timpul evaluărilor. Pieptul meu s-a stns. Mi spui ței el de comandă pentru asta? Am întrebat cu o neliniște crescând. Nu, a răspuns Rosa. El nu are voie să fac asta. Într-o noapte întunecos, un fior străniu strâmte sala de așteptare a spitalului. Aici, în mijlocul luminii palide a fluoresenelor, Rosa îmbuie cuvintele temdu-se să nu fie auzit. Am raportat odată, a spus ea, privindu-mi su ochii ei plini de neliniște. În prima noapte în care am observat. O tăcere abstoare s-a eternut între noi, înainte ca ea să continue. Mi s-a spus să nu speculez. Doctorul curând aprobă totul. Cu fiecare cuvânt, sentimentul de claustrofobie crete. Apoi, cu o ezitare, Rosa a adăugat, doctorul curând e Victor să cunosce. Stau împreună în cafeterie și vorbesc ca doi vechi prieteni. Mi simem inima bitiende mai repede, că i-țum camera s-ar fi miciorat în jurul meu.
Acum 2 noapte, a spus Rosa, am venit devreme, pe la 1:30 dimineața. L-am văzut pe Victor și pe acea femeie în camera surorii tale. În acel moment am știut că era vorba de Naomi. Rosa a dat din cap, iar privirea ei a devenit serios. Va era închis. Asta nu e permis. Cuvintele ei m-au lovit ca o pal de vente rețe. Când am intrat, pompa de perfuzie fusese schimbat. Geanta de medicamente nu se potrivea cu configurarea anterior. Rosa a făcut o pauză lăsându-mi digerind formaya. L-am întrebat pe Victor despre asta. Mi-a spus că doctorul a ajustat planul. Am simțit cuprins de o neliniște profund. Nu mi stă în faie că Itzum ar fi vrut să îmi blocheze. Rosa a înghit greu. După ce a plecat, am verificat geanta. Concentrarea era great. Mi-a arătat o fotografie, o imagine clar a etichetei de pe perfuzie, apoi alta cu Victor a plecat peste pomp și înței una cu Naomi, având o expresie vigilent. Am copiat totul, a spus ea. Nu te-am să altceva să faci. Mi-a fost fric să-i vor terge dovezile. Un fior de friț a strâptut. De ce mi-ai spus? Am întrebat-o. De ce nu au mers la polie? Ochii Rosei s-au umplut de lacrimi. Pentru cei, semnătura ta nu pot merge mai departe. El este în continuare protejat. Dar odată ce semneze, tot ceea ce fac devine legal. Cuvintele ei m-au lovit cu o claritate înfricotoare. Dar ei așteptă după mine. Rosa a înțuvinat. Au nevoie de asta. Trebuie să-i fac o favoare. Am simțit cum mintea mi vuiete. Atunci, ce timp avem? Am întrebat. Rosa a aruncat o privire la țiesul de pe perete. Poate câteva minute, poate mai puțin. Atunci nu avem timp de pierdut, am spus, ridicându-mi brusță. Rosa m-a privit surprins. Ce vrei să faci? Am întâlnit privirea ei, simțind o hotărâre crescând în interiorul meu. O să faci să cred că sunt pe cale să stige. Ei, în timp ce se concentrează asupra picului, noi vom expune adevărul pe care a crezut că nimeni nu îl va vedea. Pe măsură ce Rosa se întorce cu o urgent concentrație de monitorizare, am rămas pe loc pentru o clip, forându-mi să respir. Panica ar fi distrus totul. Durerea ar fi estompat iudeța ta. Aveam nevoie de claritate, nu de emoție. Aței am decis să fac ceea ce te-am cel mai bine atunci ce lucrurile nu se adunau. Am început să urmăresc banii. Victor trăia mereu bine, a fi extravagant, dar confortabil, într-un mod care sugera control. Casa lui din El Paso se află pe un deal, având o vedere splendid asupra luminilor oraului. Mâinile erau noi, dar practice, iar vacanele erau planificate cu grii și surprinse în fotografii. Din exterior prea un om de succes. Dar succesul las urme, la fel și disperare. În timp ce Victor și Naomi așteptau în fața camerei surorii mele, presupun că eram prins în formalitățile spitalițete, ei deschideam laptopul în sală de vizitatori și îmi conectam la sistemele la care aveam acces. Chiar dați pensionare îmi scosese din țempul munții, nu tergeți 40 de ani de experiență în alte unde scout. Înregistrările publice erau suficiente. Actele de proprietate arătau că Victor refinanțase recent 2 clădiri comerciale. Ambele proiecte erau întârziate și aveau datorii atâtea. Una dintre ele era deja în default. O senzație obstoare mi-a cuprins stomacul. Apoi am verificat asigurarea. Lilian a fost mereu precaut cu banii.
conservatore. Odată aglumit ți asigurare este pentru cei care plănuiesc strese suficient de mult în cei regrete, ți nu a avut o susținți ani în urmă, luase o poli de asigurare de vie. Mi aminteam acest detaliu. Să nu mi aminteam era actualizare. Su aselunii în urmă, polia fusese modificat. Valoarea crescuse la 4,2 milioane de dolari. Victor era singurul beneficiar listat. FR contingene, FR numesățundare, FR sor. Am uitat la etran pensiei cuvintele său estompat. Ase luni. Acesta era intervalul în care Lilian menionase țăisesime nelinitit. Acelui interval în care îmi întrebase despre planificarea motenirii în timpul uneia dintre conversațiile noastre. Acelui moment în care spusese ți vrei sus în cauza care îi erau dragi. Că Victor faci public acest lucru, minile mi tremuruțe am închis laptopul. Niciodată nu a fost vorba despre mil. A fost vorba despre momentul potrivit. Am gândit la felul în care Victor vorbea despre costuri, despre a nu epuiza averea ei, despre demnitate. Am reflectat la încrederea lui Naomi, la familiaritatea ei cu limbaiul legal, la modul în care observă totul ca pe un tablou de Naomi nu era un intermediar arbitrar. Ea era strategie. Exact atunci, căițum ar fi fost chemat de gândul meu, am auzit voțile lor venind pe hol, mâinti optite, apoi mâini clare pe măsuri ce se apropiu. Asta durează prea mult, spuse Victor. Ar fi trebuit semneze de ea. Naomi răspunse cu o voce jos. Rămâi calm. Presiunea feței grele. Avem nevoie doar de cooperare ei. Cooperare, nu consimțământ. Am este smâitare în scaun, ascultând. Odată ce hârtiile sunt semnate, continuă Naomi, restul este automat. Nimeni nu pune la îndoială îngriirea confortabil. Este conceput pentru a se termina în liniște. Victor expirate. Apoi suntem liberi. Cuvântul a răsunat în mintea mea. Liberi de datorie. Liberi de consecințe. Liberi de sora mea. S-au oprit chiar lângă sala de așteptare. Le-am văzut umbrele prin sticlă. Atunci am înțeles că acesta nu era o crim brusc însă din panic. Era un alent calculat, planificat în jurul limbaiului legal și al politicii spitalizate, conceput spor compasional în timp ce el lua singurul lucru pe care sora mea el mai avea, timpul. Am ridicat în momentul în care a intrat, formându-mi într-o expresie neutră, obosit. Mi pare rău pentru întârziere, am spus cu blândie. Am avut nevoie de un moment. Umerii lui Victor s-au relaxat instantaneu. Naomi a zâmbit cu ochiul dur profesional. Desigur, a spus Naomi, aceste decizii sunt grele. Da, am fost de acord. Era o perioadă crucială, iar atmosfera din jurul nostru era însărțată de tensiune. Victor nu prea percep subtilitatea din spatele cuvintelor mele. Cu o mițare discret, a făcut un gest spre băteie. Eti pregătit acum? A întrebat, iar el am privit cu o neclaritate care prea să-l deranieze. Nu era un îndurerat în famea, ci un om care urmărea fiecare secundă. Aproape, am răspuns, dar mai am nevoie de o ultimă clarificare înainte semnez. Pe drumul spre camera surorii mele, o frică terifiant s-a strețurat în mintea mea. Ei credeau că cele mai dificile momente a trecut de ea, dar știam că adevărata provocare abia începea. Am spus că sunt pregătit. Nu complet, nu cu toată încredere, ci suficient pentru a îl face. Pe Victor cred că așteptarea se apropie de sfârșit.
Am mers împreună spre camera lui Lilian, iar nomineta urmat, păi ei fiind sui pe podiul lustruit. Am observat cum pasul lui Victor s-a accelerat pe măsură ce ne apropiem de uile betei, cum umerii se preu se relațeze, că i cum o povar ure se ridică în sfrit. Actele erau exact acolo unde le lăsase. Picul, la fel. Am aizat pe scaunul de lângă surorii mele, ridițând prima pagină lăsându-mi privire alunețe, încet peste cuvinte pe care le nelegem mult prea bine. Îngriere de confort, retragere suportului, măsuri extraordinare. Victor s-a plecat înainte, nerbitor. Nu ar trebui să întârziem mult mai multe. Am dat din cap pe. Dar trebuie să clarific ceva înainte semnes pentru linite mele. Nomi s-a apropiat. Ce trebuie să clarifice? Am privit fie atât de capul patului, lista de medicamente, orele notate, totul ordonat. A dori să ne leg exactă cronologie evaluărilor neurologice ale ei, am spus. În special cele efectuate în timp ce sedere a fost crescut. Victor s-a încordat. Medicii s-au ocupat de asta. Sunt content, am răspuns calm. Dar căsor am dreptul să ne leg cum a fost trase aceste concluzii. Nomi a zâmbit, dar privirea ei s-a întunețat. Acum nu este momentul pentru un audit. Apoi, vocea lui Rose s-a auzit slab prin interfonul de la stăie asistentelor de peste hol consultare de cod NVT3. Victor s-a întors brusc spre sunet. Ce este asta? Probabil nimic, a spus rapid Nomi. O consultare de rutin, dar oricum îmi pregătim să-mi ridiți. Mi cer scuze, am spus, pun din nou actele jos. Am nevoie de un pahar cu apă. Victor a deschis gura pentru a obiecta, dar a închis o la loță. Prea multe priviri în hol, prea mult atenia. Am ieit puin suficient țeitei o vedei pe Rosa la stăie, cu minele mițindu-se rapid, fa ei pălid dar concentrat. Un bărbat pe care nu îl reținotem ste lângă el, mai înveie stei, cu prul grizonat, iar expresia lui era una de furtun în timp ce derula informăi pe un tablet. De ieri nevan, a optit Rosa țeiendei a văzut. Neurolog F nu este conectat la medicul curent. S-a uitat la mine. Eti, sora? Da? Tonul sunu a devenit mai bealendei. Sora ta nu este în moarte cerebral. Cuvintele au lovit ca un oț electric. Nivelurile ei de sedare sunt periculos de ridicate, medical nejustificate. A continuat el electroencefalograma arăt funcții pstrate care ar fi trebuit duc la o evaluare suplimentar cu zile în urmă. Cineva a modificat planul ei de tratament. În spatele meu, vocea lui Victor a crescut în intensitate. Ce se întâmplă aici? A întrebat Rosa, cu un ton mai sigur de sine. Avem nevoie de securitate. Victor a oprit în hol, obrăim buiorii de furie. E inacceptabil. Nu avei voie să interveni De vin s-a întors spre el domnule Hale, nu mai avei autorizație de a fi prezent în timpul evaluărilor. Nomi a atins pe Victor de bra. Ar trebui să plecăm. Dar era prea târziu. Doi ofieri de securitate, îmbrăței în uniform, au apărut la capătul coridorului, urmăi STNS de administrație spitalului. Unul dintre ei ine un tablet. Avem dovezi, a spus administratorul, din ultimele 72 de ore, din Reading. Victor s-a oprit brusc. Dovezi. Administratorul a întors ecranul spre mine. Am văzut cum Victor intră în camera surorii mele, în miezul nopții, ajustând pompa de infuzie. Nomi ste lângă observând holul.
Un alt clip el arată pe Victor intrând în țăscut câteva zile înainte, purtând o ghent izolat. Altul el surprinde ieșind din dormitor cu 20 de minute înainte de apelul de urgen. Genunchii mi s-au înțins, dar am reuit să menin pe picioare. Aceasta este o nenelegere, a spus Victor, cu voce induse. Urmăream instrucțiunile. Administratorul a căltinat din cape. Instrucțiunile au fost fabricate. De eu vin să uitat la mine. Dați ai fi semnat acele hârtii, ar fi fost deconectat în termen de o oră. Am gândit la stilou, la oapta aceea, la cele 10 minute. În spatele nostru sunetul sirenelor se intensifița. Am întors în camera Lilian și am ridicat stiloul din nou. Victor a urmat chipul su ațum este de panic. Te rog, a spus el încet, nu fețe asta. El t-am privit peste patul surorii mele. Nu fac, am răspuns, apoi am întors spre care s-a deșis, dezvluind 2 ofieri de poliepin înăuntru. El pe adevăr să fac asta în schimb. Și pentru prima dată de ce a început acest comar, am văzut cum frița a înlocuit calculul din ochii lui Victor. O friță de aceea natură care apare atunci ce timpul se scurge iremediabil. Camera a tăcut în momentul în care ofierul a apit înăuntru. Ritmul constant al monitorelor a apărut brusc prea puternic. Fiecare bipte tensiunea ca un contor invers. Victor stă la picioarele patului, gura deschizându-se și închizându-se, depărțit cuvintele erau prinse undeva în spatele dinilor si. Nomi a făcut un pas înapoi, calmul ei ție piende suficient pentru a dezvălui panic sub masca de liniște. Unul dintre ofieri a vorbit primul. Victor Hale trebuie să îndepărteze de pacient. Acesta este o greal, a spus Victor repede. Eu sunt soul ei. Am tot dreptul să fiu aici. Nu mai ai, a replicat ofierul. Am ridicat stiloul pentru ultima dată, simțind greutatea lui între degete. Ochii lui Victor s-au fixat asupra lui, disperare inundându-i fa. Marta, te rog, a spus el, coborând tonul. Eti emoțional. Asta nu eti tu? Lilian nu ar dori haos. Atunci el t-am privit și el am întrebat întrebării care se forma în pieptul meu de țiendei rosa, în atras deoparte. Țiendei ai decis ți-i sora, me valorează mai mult moar de-ți vie. Cuvintele au plutit în aer, lăsându-se o tăcere abstoare. Naomi a tras un aer rece, iar privirea lui Victor s-a înghiet pe chipul meu că i țum a fi avut curajul să-l lovese. Ce fel de întrebare este asta? Ripostat el tu eti în doliu. Sunt, am murmurat cu o voce bealendei. Sau poate ți-ai în sfârșit vedei lucrurile clar? Am aproape de pat, lăsându-mi mâna peste degetele calde ale lui Lilian. Un fior a strâmtut o omițare atât de subtil încât doar cineva atent ar fi observat. Victor a observat, iar culoarea i-a dispărut din fa. Asta e imposibil, a optit el, cu voce tremurând. De eu vin s-a avansat, hotărâtă. Nu e imposibil. Sădărea ei este de ea redus. A început să răspunde ceva vreme. Victor a făcut un pas în spate, izbindu-se de Naomi. Ai spus ți-ai asta se va termina azi, a murmurat nervos. Ai spus ți-ai actele se vor finaliza. Unul dintre ofieri i-a ridicat sprâncenele. Acte pentru a termina ce acte? Naomi a închis gura, iar tăcerii a fost suficient. Celălalt ofier a apit înainte, cu una pe stue. Victor Hale e ținut pentru interogare în lectură cu tentativa de a aduna soii tale. Tentativa de a aduna? A strigat Victor, exasperat. E absurd.
Nu am făcut nimic great. Tot ce am făcut a fost aprobat. De cine? Întrebă Deovin cu un ton de acuzare. Medicul care a falsificat documentele a acceptat plea la compania ta Phantom. Victor Preței se pregătea, în sprijinul de la marginea patului, dar s-a retras că Ițum ar fi fost ars. Nomi a încercat estreți de ofieri spre Oprete-te! A ordonat unul dintre ei. A fugit, dar a reuit să fac doar ceva înainte ca securitatea să-i blocheze calea, form o la piementei. Strictul ei a sunat pe coridor, a suit brutal departe de voție calm pe care o folosie întreaga SPTMN. Victor a urmărit totul, imobilizat. Pe măsură ce stuele s-au înhistat în jurul încheieturilor lui, a privit-o din nou pe Lilian. Cu adevărat, a privit-o pe femeie pe care o calculase în afară. Trebuie să dormi, a murmurat el am aplețat mai aproape, voția mea fiind suficient de jos înțeitei doar el SM out. Pur și simplu nu moare. Ofierii îl au condus spre protestele lui transformându-se în murmuri incoerente. Nomi el a urmat, prelungând acum, rimelul curgându-i pe obraie. Ținându-i să închis în urma lor, camera a acceptat o altă atmosferă, mai uar că Ițum ceva toxic se evaporase în sfârșit. Eu vin să întors spre mine. O transferăm pe sorată într-o unitate de securitate. Planul ei de tratament va fi resetat imediat. Am dat din cap incapabil să rostesc un cuvânt. În timp ce se pregăteau să o mute pe Lilian, ploapele ei au tremurat suficient pentru a-mi reaminti ce întrebare pe care o pusesem nu doar ce au distrus un bărbat, ci au salvat o vie. 3 zile mai târziu aflam lângă patul lui Lilian, într-o altă unitate de terapie intensiv, un apzit de coduri ivi închise, unde numele lui Victor nu mai aprie pe fie ei. Sunetele aparatelor erau diferite aici, mai calme, mai puțin frenetics. Respirația ei era acum a ei, neregulat, dar real. Vapori gri de sedare fusese ridiței cu gri, strat cu strat, că Ițum cineva ar fi tras perdelele după o noapte lungă. Indu-i mâna, am început să conturez pistrui de pe piele, ținând-i dintr-o dată s-a întâmplat. Degetele ei scăumițat. La început, am crezut că totul este doar o iluzie. Aței sperând disperat care îmi încercase înainte, dar apoi ploapele ei au tremurat odată de 2 ori, încet, într-un mod imposibil, s-au deschis. Lilian a privit confuzie umbrind privirea ei. Marta a optit voția ei fiind abia un murmur. De ce totul se simte atât de greu? Am rupt pe. Am eras am prielenesc în același timp, strângându-i mâna la obraz. Îi speriat, am spus. Îi speriat atât de tare. În orele și zilele ce au urmat, adevărul a ieșit la ivel în întregime. Victor se scufundă în datorii, rezultatul unui proiect de dezvoltare eluat. Nomi fusese planul de evadare și complițele, hârnindu-l cu jargon legal și sincronizând totul cu politica spitalului. Doctorul care a semnat documentele modificate a mărturisit atunci țienei a fost confruntat cu dovezile pe care vreau să le abstrase. Banii a circulat, iar etica a dispărut. Dar Lilian a supraviețuit. Va avea nevoie de luni de recuperare. Va merge cu un orice optat. Unele amintiri vor reveni încet, altele nu vor fi niciodată complete. Dar era în vie și asta contă cel mai multe. Cazul a avansat rapid odată ce dovezile au devenit indiscutabile. Victor a fost acuzat de tentativ de omor și conspirație, iar Nomi a fost înfruntat cu acelei acuzări.
medicului i-a fost retras licența e-tepta procesul. Lilian nu îl a întrebat pe Victor la început. Țiendei în sfârșit a fost doar o singură propoziție. Nu am încrezut în el, a spus el în liniște. Am strâns-o de emeni și am spus ței nu a fost vina ei. Săptămâni mai târziu, țiendei a fost suficient de puternic să spitalul, am ieit împreună în soarele din El Paso. A închis ochii și a lăsat căldura să ating fa, respirând profund ca și cum gusta aerul pentru prima dată. Sunt înței aici, a spus ea. E aproape, să nu am fost. În acea noapte, stând împreună în seara, am realizat ceva ce a rămas cu mine. Rul nu vine întotdeauna strigând sau violent. Uneori vine cu hârtii, răbdare și un pix aizător în palma ta. Dacă Rosa ar fi tăcut, dacă a fi ignorat acel opte. Dacă a fi semnat pentru cei doi mi-au spus SM gribes, acest poveste s-ar fi încheiat foarte diferit. În schimb, a devenit un memento. Țințileții pe care acest experien le-a sculptat adânci în mine. Prima, asculti instinctele cer și atunci țiendei autoritatei te presiezi nu o faci. A doua, nu grăbi o decizie care nu poate fi desfăcut. A treia, urgena este adesea masca manipulării. A patra, o voce curajos poate opri o tragedie. A cincea, o vie este nepreuit atunci țiendei cineva este dispus să lupte pentru ea. Dați acest poveste te camițat e un moment idilice și o împărtete. Sprijinul tu aiut povetile ca acesta ajung la cei care au nevoie de ele. Și spune-mi în comentarii ce lecție ai învățat din acest poveste. Și din ce oră ne urmărite. Uneori, cele mai mici le pot salva o vie.